Salutare lume, eu sunt Robert și bine m-am găsit la primul meu episod de Minecraft PE. M-am spawnat aici, lumea se numește Survival PE, doar ce am făcut-o. Și cam așa e. Aici niște animale care le vom omorâ. Se aude cam tare sonorul, stă să-l dau mai încet. Sound. Ok, totul e ok, totul e bine. Avem aici încă o oaie. Și mai trebuie încă una în afară de asta, ca să pot să îmi fac un pat. Avem acum niște pumpkin-uri, dar nu mai găsim nicio oaie. Cum vedeți, o să mergem direct la pumpkin-uri acolo. Eu să-l luăm pe acesta. Nu pot să-l pun pe cap. Era prea awesome dacă puteam să-l pun pe cap. O să iau pe toți, pentru că o să îmi folosească. Și pe acesta. Da. Seed-ul o să fie în descriere. Asta e cumva un dic. Oh my god, e un dic. Seed-ul o să fie în descriere. O să vi-l pun eu în descriere. Seed-ul, numele mapei și toate cele. Tot ce vă interesează. Omorâm aceste văcuțe. Trebuie piele. E lag și nu știu de ce. Doar piele. O să-mi fac eu un târnăcop. O să iau tot copacul. Un târnăcop. Păi mai aici o peșteră, dar nu vreau să mă aventurez. Nu de acum. Fac, am căzut. Văd că nu e nimic pe aici. Așa că o să iau piatra asta și după o să iau și cărbunele. O puțină piatră. Știu că pot să iau doar 3 și după îmi facem un târnăcop și după mai luam piatră, dar... Na, oh my god. Filmat 4 minute. O să filmăm, cred că 11 sau 12 minute. One pickaxe și one topor. Și e bun. Fac tot, am căzut. Bine că am găsit cărbune. De obicei nu prea găseam cărbune. Problema noastră sunt... De la problema noastră acum e iron, nu? Și după va fi diamant. Pentru că da. Să ies pe aici. Cred că o să fac cumva să ies.
Poate o să mai filmez și pe PC, dar momentan este virusat, stricat și virusat. O să mă duc cu el la reparat și o să-mi iau și un laptop, dar nu momentan acum. O să-mi iau și un laptop pe viitor și pe acel laptop o să-mi iau procesor i5, Intel Core i5, cum să spun, un GTX 950 probabil sau ceva de genul. Dar vedem. Vom vedea. Și pot să fac Minecraft, CSGO, ce o să mai fac? Mape de Minecraft, din astea parcurs, chestii. Deja 32 de bucăți. E bine. Facem noi două furnace-uri, o sabie și o lopată. Spunem noi așa, pac, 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 pac. Furnace-urile. O să pun așa. O să mănânc. Ok. O să iau crafting-ul. Și să ne continuăm aventura. Pe aici o să omorâm porcii ăștia. Mi-a dat mâncare. What? O, e. Ia vină încoace. Acum putem să facem și un pat. Nu știu ce nu mi-a dat porcul la mâncare. A fost un bug sau n-am luat-o, eu n-am văzut-o. Mă rog, nu contează. Why not? Ar trebui să luăm și flori ăștia, adică why not? Poate fac ceva cu ele. Ok. Continuăm prin pădure. Animale. Să le omor și o să iau mâncarea. Mai ales vacile. Până nu-l prind. Așa. O să dau critical la vaca asta. Nu fugim. Să-mi fac repede un pat. Vreau să mă duc mai spre animale ca să le pot omorâ foarte ușor. Ce? On the night. Acum e noapte. Luăm patul. Crafting-ul. Și ne continuăm treaba. Ne continuăm treaba. Aș fi chiar dacă erau și achievement-uri pe PE. Probabil o să fie pe celelalte versiuni care se vor face, cum ar fi 1.8,
1.0.0 sau chestii. Pentru că încă nu există. Momentan sunt astea cu 0. Nu știu cât. Vreau să se facă și prima versiune cu 1.0.1. La câte animale sunt aici. Cred că o să am destulă mâncare. Zic eu. Am mai văzut eu o vacă pe undeva pe aici. Cred că mi s-a părut... Nu, era o... Dar o omor și pe ea, adică... De ce nu? Nu știu cum am omorât-o așa de repede, dar... Este bine. Continuăm pe aici. Tentăm mai multe oi. Câte carne avem? 11. Pe asta am filmat 12 minute, dar mai filmăm puțin. Eu o să pun astea aici. Momentan da. Dificultatea o să dau așa. Și o să dau local să multiplier. Da, deci cam asta a fost cu acest video. Eu sper că v-a plăcut. Mulțumesc pentru atenția acordată. Eu am fost Robert și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!